Salutare, numesc Proșmer și astăzi o să facem un challenge cu România. Să începem. Am filmat-o! O știu pe asta. Și... Bine, nu e chiar tainatul ăla, vreau să văd fail. Pentru că nu știam ce să caut. Uite-l! Săracul! Am ajuns indirect, acolo unde sunt. Îi spun indirect pentru că oarecum nu m-a ajutat să fac prea multe lucruri. Da, Petre cred, mai bine. Hai, hai, Ce? hai! Mi-a plăcut săritura. Ia uite-l! Ia uite-l, tată! Da, aia a fost dinții lui. Aia au fost dinții lui. La ce te așteptai, mă, că o să zbori? Really? Ia uite, uite-l! Mama, aș vrea și o mă ca... M-a răzgândit. Ia uite-l! Bă, stai, cade! Sau... Dați-mi. Deci dacă nu am sunet adăugat, atunci... Fac. Dar dacă chiar așa am sunat, atunci chiar i-am uzat. Te-ai răsturnat, pulă, iar. Te-ai răsturnat. Te-ai răsturnat. Ce ia fața lui? What the... Îmi place că la videourile astea nu mai trebuie să spun Dar thumbnail. din fugă, nu știi, mă, bulă. Din Se fugă. pune direct cu mine reacționând. Nu știi. Dar nu... Și când fac react, pur și simplu bag videoul cu mine, cu videoul și asta e tot. Și asta îmi place, că pot să editez foarte mult. Poți să fugi, ce dracu? E țapă. Da, de ce faci asta? N-ai ce să faci. Dar nu să las. Nu te mai duc până acolo sus, mă. Bă, ăla-i beat cumva sau Stai ce că mă are? tropezi, pulă. Bum! Alo! Deci fundul e plin de noroi. Deci cum iese din apă e curat? Adică doar un picior e murdar, adică apa e nouă peste tot și când iese pur și simplu... Zici că să... Blodule. Bă, pulă, zați matele acolo, mă. Bă, da, tot mă întreb cum Te are doare? decât un picior și o mână murdară și restul e curat. Cum? Dar cum a sărit? Deci videoul ăsta... Videoul ăsta e făcut numai din asta. Asta e cel mai lung. Cel mai De ce faci asta? Nu înțeleg, Doamne! Bă, acolo e un om. Ce are, bă? Un nas mare! Uitați! acolo e un om mort. Acolo e un om mort. Și... Adică...
Ar trebui să fie... Da. Bine. Nu vreau să râd de chestia asta, dar uitați-vă la reacția din spate. Uitați-vă la... Bă, e de fericire? Cumva? La început e dar după aceea la final nu prea pare. Un as mare! Stai ce azi. Stai. Un as mare! Cred că am înțeles să se mă bă. Da, nu acum direct era. Doru, săritorul. Stai, cum a zis Doru săritorul, parcă fix în față. Pe spate, sau nu mai știu ce a zis. Bage la... Ce era animal? Ce da purcă mă cale, ca așa ca o câinele. Ce-am? I-a căzut pistolul! Aleo! Domnule, v-a căzut pistolul. A scăpat furtunul, nu? Oh! Casa arde viața! Aia să vor să prindă furtunul și casa. Oh! Aia era profesoara, dacă era profesoara, mamă, ce nu. Cred că a primit niște note. O știu pe asta. Bă, n-a aterizat în picioare, că era tare. Ce te așteptai? De ce ai sărit? Oameni, dacă nu să faceți mai întâi, uitați-vă pe net ca să vedeți ce s-a întâmplat celor care n-au fost norocoși. Oh, bravo! Aia era șaua! Aia era șaua! Cred că era vreo metru înălțime. What the fuck? Cum a durut? Cred că a durut foarte rău. The fuck? The fuck? Aia era șaua? Da, eu cred că... A fost... Cred că l-a durut în... Să trecem mai departe. Mă, men, e clar. Te lași dus de val acum. Te-a luat valul. Și eu la țară mergeam cu mașina și trebuia să ocolim că era în inundație. Și am trecut pe un pod, era inundat și am trecut cu mașina. Deci era apa aici, era pe la geam apa. Și mamă, deci putem să fim luați de apă. Și pur și simplu am trecut pe acolo. Și am genul... Doamne, să trecem. Și era un gen de 5 metri parcă. Sau 3, nu, eu nu știu, dar era cam... Tof! Ce leagă în ăla? Allah Akbar! Allah Akbar! Nu zic că s-a aruncă, dacă s-a aruncă așa, era aterizat pe... Pum! Păi copile la... Ce te știi? Nu știu, dar toate sunt bune pentru un montaj cu ala. Și... Oh! Uai să-mi bag pula! Dani, ok. Bă, ăla i-a căzut, n-a fost amuzat, acum să... Hai că se poate și mai bine, te-am văzut puțin mai de capul! De cap! Și cade! Cât adânc era? Cât adânc era? Alo, viscați! Culcă-te! Nani! Bă, mi-mi place podul. Bă, deci a căzut ăla. A căzut. Mamă, deci a căzut fix când a făcut pasul. Adică dacă făcea pasul acolo se oprea. Dar a căzut fix când făcuse pasul și era fix acolo unde a căzut. Dacă vedeți piciorul în zona aia. Dacă punea piciorul aici, nu cădea.
Sau poate se împiedică și cădea. Dar a pus piciorul acolo și... Mă, da, fix ultima ca țiganul la mal, bă. A pornit. Nu așa, bă, ce ai făcut? Ce ai făcut? Ce facă ea? Asta un vârf? Ia uite-l. După noapte. Wow, asta ar fi cea mai tare, cel mai tare mod de aplicat de la o petrece, cea din bine realizat, bine să zicem cu masaj, după aceea să te dai așa pe spate și în spatele lui să fie ceva și te ia de acolo și pleci așa, ca să cum ar veni, ești așa pe terasă, te lași pe spate ca zi în mașină, așa pe o saltea și pleci. Asta, nu mai, deci așa ai fi sufletul petrecerii pe ultima fază că pleci acasă. Dar nu știu, ceva de genul. Dar mamă, deci asta a fost amuzant, uitați-vă și voi. Bă, mișto. Tare. Nu, o să mai ne uităm. În următorul video o să mai fac asta. Oh, ce tare a fost. Da. Deci da, ziceți în comentarii la ce să mă uit. TPU, întrebări după TPU, pentru că o să fac mâine. Video la care să mă uit. Și asta e. Dacă nu știți programul, ar trebui să pun programul ăla undeva. Oricum, salut! Link-ul în descriere de la video. Pace! Da, și trebuia să fac ceva genul pace și să închidă de milenie, așa că pace!